Versiunea hollywoodiană a Oamenilor în negru, după filmul de box office cu același nume, seamănă foarte puțin cu legenda Oamenilor în negru care circulă în lumea reală. În film, Tommy Lee Jones și Will Smith îmbracă rolurile unor justițiari galactici excentrici, purtători de stilate costume negre și accesorizați cu misterioși ochelari negri care, în numele unei agenții ultrasecrete, apără pământul împotriva scursurilor universului. În mitul mult mai interesant din lumea reală, oamenii negri sunt de regulă tocmai scursurile universului. Cu alte cuvinte, ei sunt personajele negative, ticăloși ce amenință dintr-o altă lume și încearcă să mușamalizeze diverse evenimente interzise publicului larg. În relatările moderne, oamenii negri sunt asociați cu fenomenul OZN. Cel mai frecvent scenariu este cel în care apar în scenă după o întâlnire a oamenilor cu un OZN pentru a intimida martorii oculari printr-o comportare bizară și adesea amenințătoare. Îmbrăcați în costume negre, prost croite sau demodate, clasicii oameni negri obișnuiesc să călătorească în grupuri de câte 3 persoane, dar adesea și singuri. Modul lor de transport diferă. Se pare că preferă limuzinele negre, dar s-au relatat și cazuri când aceste personaje se deplasează cu ajutorul dubelor sau al unor elicoptere negre. Martorii oculari care relatează că au văzut oamenii în negru îi descriu ca fiind oameni cu înfățișări exotice. Au un aspect oriental sau indian și pielea foarte întunecată, deși uneori înfățișarea le este foarte palidă. Ochii oamenilor în negru sunt de obicei descriși ca fiind oblici sau bulbucați, precum ai celor care suferă de hipertiroidie. Nasul și bărbia sunt deseori ascuțite, iar pomeții foarte ridicați. Deși unii sunt înalți și slabi cu degetele nefiresc de lungi, alții sunt scunzi și robuști, în timp ce unii dintre ei nu au unghii. Și mai stranie este comportarea ce li se atribuie, care tinde să fie când tulburător de extravagantă, când complet stângace. Oamenii negru vorbesc frecvent o engleză stricată, cu accent străin. În unele relatări, ei nu își mișcă buzele când comunică, sugerând calități telepatice, în timp ce în alte întâlniri vorbesc ca niște mașini. În accepțiunea publicului larg, oamenii negru sunt readuși la nivelul unei pelicule cinematografice ficționale, însă întâlnirile ale martorilor oculari cu aceste entități ciudate au fost înregistrate încă de acum 50 de ani, ei devenind părți integrate ale fenomenului OZN în aceeași măsură cu evenimentul Roswell, Zona 51 sau cercurile din lanurile de recolte. Oamenii negru le fac vizite inopinante acelora care pretind că au văzut OZN-uri și îi avertizează să își abandoneze investigațiile. Pot să confiște orice dovezi colectate de persoana contractată, lăsând impresia că lucrează în slujba guvernului, deși agențiile americane au negat întotdeauna că ar ști ceva despre oamenii negru. S-au născut din același fel de paranoia care alimentează mărturiile observatorilor de farfurii zburătoare sau declarațiile de răpiri extraterestre. La fel cum relatările de răpiri și întâlniri cu ființe extraterestre sunt foarte asemănătoare între ele, și poveștile din toată lumea despre oamenii negru prezintă o oarecare uniformitate. Și datează aproape din momentul primei reperări a unui OZN în 1947, atunci când un pilot pe nume Kenneth Arnold a observat un grup de discuri metalice deasupra muntelui Rainier din Washington. Aproape imediat după acest episod a urmat incidentul din insula Maury, în cadrul căruia un bărbat pe nume Harold Dahl pretindea că a văzut obiecte sferice zburătoare, dintre care unul a descărcat o materie metalică pe câinele său. Dahl susținea că apoi a fost abordat de un străin în costum negru,
în compania căruia a și luat prânzul și care conducea un Buick sedan din 1947. Acesta l-a avertizat să păstreze tăcerea. Incidentul a fost mai târziu raportat ca o făcătură. Adevărat sau nu, povestea oamenilor în negru nu a încetat să persiste nici 50 de ani mai târziu. Albert Bender, spre exemplu, director al unui grup de cercetare denumit Biroul Internațional al Farfuriilor Zburătoare, și-a anunțat brusc retragerea ca urmare a vizitei primite de la 3 bărbați cu ochi strălucitori. Dacă mai auzim un cuvânt de la tine despre lucrurile astea, o să ai probleme, i-ar fi spus indivizii. Câțiva ani mai târziu, în 1968, Bender a publicat cartea Farfurii zburătoare și cei 3 bărbați, în care a explicat mai multe despre oamenii în negru. Erau, conform scrierii acestuia, de pe planeta denumită Kashyyyk, aflați într-o misiune secretă pe Terra de extragere a apei sărate de pe planeta noastră. În 1971, autorul de literatură OZN Timothy Green Beckley a publicat un pamflet intitulat Oamenii în negru, extraterestri printre noi, în care a dezvăluit un memorandum al forțelor aeriene al Statelor Unite, scris aparent de un anumit locotenent general Wallace. Acest document avertiza personalul militar să fie în alertă cu privire la anumite persoane care se dau drept agenți, făcând referire la o persoană într-o astfel de uniformă care a abordat poliția locală și alți cetățeni care au văzut un OZN. Se pare că individul le-a vorbit acestor oameni și le-a spus că ceea ce au văzut nu este ceea ce cred că au văzut. Și nici nu ar trebui să vorbească cu cineva despre acest lucru. Așa cum era de așteptat, cele mai multe mărturii ale existenței oamenilor în negru au fost documentate în perioada anilor 60-70, atunci când scepticismul și paranoia erau puternic alimentate de războiul din Vietnam și de amenințarea nucleară. Într-o perioadă a războiului rece, a asasinatelor și a proiectelor de tipul Watergate, fiecare teorie a conspirației a captat validitate. Una dintre cele mai interesante și mai detaliate descrieri ale oamenilor în negru a fost oferită în această perioadă, în anul 1976. Doctorul Herbert Hopkins, un psihiatru stabilit în Maine, nu mai avusese în trecut tangențe cu acest domeniu, cu excepția faptului că trata un tânăr care pretindea că a fost răpit de extraterestri. Pe scurt, episodul s-a desfășurat în următorul fel, conform relatărilor ulterioare ale lui Hopkins. Eram singur în casă. Telefonul a sunat și vocea de la celălalt capăt al firului s-a identificat ca fiind un membru al organizației de cercetare OZN din New Jersey. Am fost de acord să vorbesc cu el despre cazul răpirii. A spus că va ajunge imediat la mine acasă. Am lăsat telefonul în furcă și m-am dus pe hol să aprind lumina, când l-am văzut pe bărbat că urca scările spre ușa casei mele. Dacă s-ar fi aflat fie peste stradă și chiar la vecini, nu ar fi putut ajunge atât de repede. Hainele lui m-au surprins puțin. Purta un costum negru bine croit, pantofi negri, șosete negre și o cravată neagră. Totul completat de o pălărie neagră. M-am gândit în sinea mea că acel om arăta ca un antreprenor de pompe funebre. Ne-am așezat și am constatat că individul era complet chel, nu avea gene sau sprâncene, iar pielea lui era de un alb caracteristic persoanelor decedate. Avea un nas foarte mic care îi cobora până aproape de buza superioară. Avea buzele de un roșu aprins și arăta ca un manechin de plastic dintr-o vitrină. Vorbea limba engleză fără greșeală și fără accent, complet neutru, așa cum s-ar auzi de la o mașină care ar putea să vorbească. Purta mânuși care păreau ar fi dintr-un velur cenușiu. Și-a frecat buzele cu una dintre ele, iar atunci când și-a coborât mâna, partea din spate a mânușii se înroșise. Mi-am spus atunci că poartă ruji. Apoi am putut vedea că gura sa era perfect dreaptă, nu avea ceea ce noi numim buze, așa că rujul se afla acolo ca un fel de păcăleală.
Părea să-mi poată citi gândurile. Mi-a spus că am 2 monede în buzunarul stâng, ceea ce era adevărat. Mi-a cerut să țin între degete unul dintre acești penii din cupru și l-a făcut să dispară într-o strălucitoare lumină albăstruie. Nu am simțit absolut nimic, eram fascinat. Am devenit puțin neliniștit atunci când mi-a ordonat să distrug înregistrările și orice alte lucruri relaționate cu OZN-urile. Mi-a spus că dacă nu voi face acest lucru, voi avea aceeași soartă ca Barnley Hill, un cunoscut care murise în circumstanțe misterioase. Cred sincer că acest individ era de pe altă planetă. Nu cred că era un invadator, dar simt că el și alți asemenea lui sunt printre noi și sunt foarte activi. În timp ce mulți relatează întâlnirile cu oameni în negru, cu faimoasele contacte raportate de Albert Bender și John Kell, numărul real al celor care au întâlnit în toată lumea acești bărbați misterioși și au fost readuși la tăcere este mult mai mare. Adevărul din spatele oamenilor în negru, cred unii indivizi mai documentați, este mai îngrijorător și mai serios decât s-ar putea crede. Acești agenți misterioși ar aparține de fapt unei agenții foarte reale, care s-a infiltrat și continuă să se infiltreze în fiecare area a societății noastre. Din anul 1990 și până în prezent, această agenție secretă a trecut în atenția opiniei publice drept oficiu al cercetării și investigațiilor științifice. Această organizație conduce cercetări științifice și experimente în domeniul științei, de la astronomie la geologie, de la biologie la fiziologie, de la fizică la zoologie. Oficial. Adițional acestor arii de activitate, agenția este singura de acest fel din lume cu o divizie fenomenologică, care se ocupă în exclusivitate cu evenimente relaționate cu paranormalul, supranaturalul, anomaliile și fenomenele metafizice. Agenția cercetează și investigează fiecare tip de fenomen posibil, de la întâlnirile cu extraterestri și fenomenele supranaturale, până la criptozoologie și anomalii indefinite de tot soiul. Alăturat activităților acestea, organizația explorează mistere străvechi ale Pământului și investigează veridicitatea diferitelor mituri culturale. Personalul este specializat în fiecare disciplină științifică imaginabilă și utilizează numai supertehnologia generației viitoare, echipamente high-end, laboratoare mobile și alte tehnologii experimentale care nu le sunt încă disponibile nici măcar agențiilor guvernamentale. Organizația are legături cu sute de agenții guvernamentale de inteligență, programe ultrasecrete din toată lumea, precum și proiecte secrete coordonate de înalte grupuri religioase și corporații puternice. Datorită faptului că primele identificări ale unor oameni în negru au fost raportate în anii 40, se presupune că tot atunci ar fi fost înființat și acest oficiu de cercetare. În 1990, pentru prima oară în istorie și din motive doar bănuite, agenția a afișat ceva transparență sub firamentul organizației, stabilindu-și chiar și un departament de afaceri publice pentru a interacționa cu publicul și cu media. Din cauza planurilor lor secrete, toate cercetările și descoperirile întreprinse de oameni în negru au fost și rămân în continuare complet confidențiale, protejate cu cel mai înalt nivel de secretizare, chiar și în fața elitei recunoscute a comunității științifice private și guvernamentale. Teoriile care justifică fenomenul OZN nu atât prin legătura cu spațiul cosmic, cât cu paranormalul, sugerează că oamenii în negru reprezintă o formă de energie psihică demonică, similară cu poltergeistul. Unii au pretins chiar că oamenii în negru aveau legătură cu un departament al Centrului de Activități Speciale al Forțelor Aeriene al Statelor Unite, cunoscut și ca Grupul de Activități în Teritoriul 1127. Alții argumentează că oamenii negru erau călugări tibetani care și-au pus forțele yogine în slujba CIA. Acest lucru ar putea explica fizionomia asiatică a celor mai mulți oameni în negru. Pentru că adevărul este dincolo de noi,
nu putem face acum mai mult decât să ne informăm privitor la toate teoriile, să fim sceptici, dar receptivi și să alegem adevărul propriu înainte de a accede la cel general. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să vă abonați și să apăsați clopoțelul.